Bine v-am regăsit, dragi prieteni! Pentru astăzi, o pagină realizată împreună cu Arhiva Națională din Republica Moldova. O picătură de dor cu instrumentistul Vasile Ichișeli. La rubrica Melodii de neuitat, istoria apariției mult îndrăgitei piese Seara albastră, semnată de Ion Aldea Teodorovici și Anatol Ciocanu. La Arhiva Națională domnește anotimpul amintirilor pentru toată lumea. Iată de ce și noi, pentru a realiza o emisiune, adeseori ne adresăm colaboratorilor Arhivei Naționale. Această instituție reprezintă cel mai mare depozit de acte ale fondului arhivistic din Moldova. Aici se păstrează milioane de documente ce reflectă viața economică, social-politică și culturală din țară, începând cu secolul XV și până în zilele noastre. O mare parte a acestui tezaur constituie pelicula cinema. Doar un strop din acest tezaur vă vom prezenta astăzi, jurnalul lunar Moldova Sovietică, numărul 26 din 1956, regie Olga Ulitskaya, realizat la studioul cinematografic din Chișinău, care ulterior se va numi Moldova Film. Din păcate nu s-a păstrat coloana sonoră a acestui jurnal cinematografic, în care erau prezentate subiecte ce țineau de actualitate. În vogă pe timpuri era Big Band-ul condus de Șicu Aranov, dar ce păcat că nu avem posibilitatea de a savura veritabila cultură muzicală. Sperăm că telespectatorii de vârsta a treia vor recunoaște solistele orchestrei de jazz Bucuria și vor veni la televiziune să ne aducă aminte de acest formidabil colectiv de instrumentiști și soliști care au înscris o pagină de aur în istoria muzicală a țării. В ансамбль молдавских народных музыкальных инструментов входит еще один голос. Призывный звучный голос Тарагота. Picătura noastră de dor pentru astăzi e cu poliinstrumentistul Vasile Ichișeli, care mulți ani a lucrat în calitate de artist al orchestrei de estradă a teleradiodifuziunii, instrumentul de bază, clarinetul. Astăzi vă prezentăm un fragment din filmul Studii de toamnă cu Vasile Ichișeli la Taragot.
melodie de neuitat. Pe îndrăgostiți ai vrăjit într-o seară, toți te-au învățat și te-au fredonat. Fascinației te cântă astăzi iară și în ritmul tău minunat. Tinerii de ieri și-au făcut jurăminte și-au șoptit în dans tot aceleași cuvinte. Te iubesc mai Pentru astăzi, la rubrica Melodii de neuitat, o piesă ce a mângâiat urechile și a înduioșat inimile melomanilor, semnată de compozitorul Ion Aldea Teodorovici și poetul Anatol Ciocanu, Seara albastră. Despre istoria apariției acestei piese vom afla peste câteva momente. Ion mergea spre cânticul patriotic și avea chemare. Până a avea această chemare spre cânticul patriotic, Ion a semnat muzica numeroaselor cântece de dragoste, de suflet. Una din aceste piese este Seara albastră. Autorul versurilor Anatol Ciocanu își aduce aminte. Istoria cânticului este, ar zice, foarte simplă, dar pentru mine nu este chiar atât de simplă, din cauza că într-o bună dimineață mă cheamă la filarmonică Petrică Teodorovici și că Anatol, haideți să-ți cânt o melodie, știi? Lângă mine era soția mea, Dina Cocea, artistă emerit. Și că îi spun că, Dina, îți place melodie? Și că foarte mult. E cam despre ce ai vrea tu să fii, zicem așa, aceste versuri. Păi, ți-au dus de cândva, mi-ai promis că mi-aduci lumina stelei polare. Mă rog, lucruri pe rafinaive, dar totuși undeva ele au ceva la mijloc. Și de aici a pornit și titlul, Seara albastră. Un rol important în apariția acestui șlagăr a avut și rectorul Academiei de Muzică, Teatru și Arte Plastice, Aurelian Dănilă. Și veți afla de ce. Cred că a fost un caz fericit și s-a întâmplat parcă dictat de cineva. Pentru că atunci când Teodorovici, nu Ion, Petrică Teodorovici, eu știu că ei întotdeauna au avut probleme între ei cine a scris muzica la acest cântec. Petrică sau Ion sau împreună sau... Știu că nu era totul foarte clar, însă pelicula a fost preluată de la Petrică Teodorovici. Și dânsul m-a rugat să văd dacă ar putea cineva să interpreteze cânticul în cadrul unei sărbări. Se pare că a Revelionului sau ceva de felul ăsta. Și cum am ascultat această fonogramă, mi-am amintit de o tânără solistă cântăreață pe care o auzisem la un cadru formației sonor, pe care o cheama Anastasia Lazariuc, care nu prea era cunoscută, dar mi-am zis că trebuie să țin minte această fetiță pentru că are ceva inedit în vocea ei și ceva care îmi place foarte mult urechilor. Rude, rude, papa rude, din o ploaie de neude, unde strada pelinarul, forile și trotuarul, unde rochii și umbrele, unde totul până la piele, din rochii limbar, ia! Și pe urmă am cam uitat-o de treaba asta, dar când mi s-a adus această fonogramă, mi-am amintit de acea fetiță pe care o cheama Anastasia Lazariuc și când am început să o caut, mi s-a spus că este la spitalul de copii cu băiatul, avea ceva, o maladie. Și m-am dus la spital, pentru că era de urgență, trebuia neapărat să imprimăm cânticul ăsta. M-am dus la spital și îi spun, uite, este o fonogramă care ar vrea să o... A fost foarte mirată și a zis că da, dar nu poate, că e în spital. Eu n-am să uit cât am să trăiesc momentul cu piesa Seara albastră. Era în 77, eu eram cu
cu Andrei, cu băiatul meu, băiețelul meu pe atunci. Avea vreo 3-4 luni, eram în spitalul, aici la spitalul de copii, la 40 de ani. Nu știu ce problemă de sănătate, adică știu ce problemă de sănătate avea. Și m-am trezit cu domnul Aurel Dănilă, care lucra pe atunci la radio și a zis, uite, Ion Teodorovici pe atunci are o piesă pentru tine și trebuie să o imprim. Am luat-o din spital cu mașina, am adus-o, am ascultat fonograma, i-a plăcut foarte mult. M-au luat pe 2 ore, am lăsat copilul cu cineva, cu o soră medicală și am mers la studio, la televiziune, am imprimat piesa și m-am întors la spital. Eu, fără să mă gândesc că o să se întâmple ceva, am imprimat piesa și cu asta am uitat ce s-a întâmplat. Și ca să vedeți că peste noapte a devenit cântecul un șlagăr, iar Lazariuc aproape o vedetă, pentru că urmăream cum în fiecare zi primeam scrisori foarte multe pentru această seară albastră semnată de Teodorovici și în interpretarea Anastasiei Lazariuc, melodii pe care a interpretat-o pe urmă cu multe ocazii și la televiziune și în cadrul altor concerte. Și cred că poate că această melodie, acest cântec, i-a făcut Anastasia acele aripi ce au crescut mai apoi, pe care a zburat și sus și departe și astăzi o avem pe vedeta Anastasia Lazariuc. După aia piesa a început să fie difuzată la radio și instantaneu piesa a prins la public și a început să aibă succes. Țin minte că mergeam pe stradă, toată lumea spunea, uite, Steaua Polară, că așa se spunea, Steaua Polară. Și mi-a rămas o perioadă porecla de Steaua Polară. Da, a fost piesa care practic pe mine m-a lansat. Până atunci eu am mai avut încercări de a cânta, dar cântam piese consacrate, piese cântate de altcineva, diverse piese. Pentru mine atunci nu scria nimeni special. Abia atunci a fost o piesă care, deși am înțeles că Seara Albastră a fost cântată și până la mine de Nina Krulikovski, a fost, se pare că chiar pe un disc eu nu am auzit-o niciodată și poate e mai bine că n-am auzit-o cum a cântat-o Nina, pentru că în momentul când auzi cum e cântat o piesă de cineva, fără să vrei copiezi sau încerci să împrumuți anumite lucruri. Deci norocul meu a fost să mi se potrivească piesa pentru mine. Într-adevăr, această piesă a lansat-o Nina Krulikovski. Dar să o luăm de la început în ordine cronologică. Din articolul jurnalistului Ion Șcerbina în dialog cu Ion Aldea Teodorovici în Grădina cu flori albe, din ziarul Tinerimea Moldovei din 30 decembrie 1979, aflăm răspunsul la întrebarea care a fost prima creație de sine stătătoare a compozitorului. Melodia care mai apoi avea să se intituleze Seara Albastră. Ea s-a născut în clipe de nostalgie, de dor, atunci când îmi făceam serviciul militar, fiind departe de câmpul meu de trandafiri, pe serele albastre din Moldova. Am trimis notele fratelui, care a avut grijă să-l găsească pe Anatol Ciocanu, autorul cuvintelor. În 1975, tânăra interpretă de muzică ușoară Nina Krulikovski, care până atunci cu succes evolua în domeniul muzicii populare alături de Nicolae Sulac, în orchestra Fluieraș, condusă de Serghei Lunchevici, împreună cu tânărul compozitor Petre Teodorovici, s-au pornit în prima deplasare la Moscova, la firma Melodia. Aici a fost înregistrat primul și unicul disc solistic a Ninii Krulikovski, susținută de ansamblul vocal-instrumental Orion, condus de Coipan. Pe atunci, Nina Krulikovski era la începutul carierei sale de interpretă de muzică ușoară și accepta toate piesele propuse, fără selectare.
Pe acest disc a apărut și piesa Stea Polară, semnată de Ion Aldea Teodorovici și Anatol Ciocanu. Departe, mai în dar, departe în dar. Tineri până la moarte, dorul n-a mai fi pribeat. Seară, seară albastră, tu ești ala noastră, taina de dor. Ochiul stele arde, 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 strălucitor. Seară, seară albastră, tu ești ala noastră, taina de dor. Ochiul stele arde, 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 strălucitor. Suie, suie stea polară cât mai sus. Azi noi, în albastră seară am ajuns. O încercare a acestui șlagăr pentru spectacolul de omagiere a lui Ion Aldea Teodorovici în 1999 este și a mea, Silvia Cărăuș. Se puțin departe, mai înalt, departe, înalt. Tineri pe la moarte, dorul n-a mai fi pribeat. Seară, seară albastră, tu ești ala noastră, taina de dor. Ochiul stele arde, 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 strălucitor. Suie, suie stea polară cât mai sus. Azi noi, în albastră seară am ajuns. Suie, suie stea polară cât mai sus. Azi noi, în albastră seară am ajuns. Șlagărul îndrăgit de toată lumea a fost interpretat la Festivalul Maluri de Prut 1999 de Rodica Roșioru, care a colaborat, copilă fiind, cu Ion Aldea Teodorovici. Arde steaua noastră, arde, arde lumini. Seară, seară albastră, tu ești taina noastră, taina de dor. Ochiul stelei arde, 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 strălucitor. Seară, seară albastră, tu ești taina noastră, taina de dor. Ochiul stelei arde, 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 strălucitor. Suie, suie stea polară cât mai sus. Azi noi, în albastră seară am ajuns. Suie, suie stea polară cât mai sus. Azi noi, în albastră seară am ajuns. Să pluzim departe, mai larg, departe, larg. Tineri până la moarte, dorul n-a mai fi pridat. Seară, seară albastră, tu ești taina noastră, taina de dor. Ochiul stelei arde, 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 strălucitor. Seară, seară albastră, tu ești taina noastră, taina de dor. Ochiul stelei arde, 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 strălucitor. Suie, suie stea polară cât mai sus. Azi noi, în albastră seară am ajuns. Suie, suie stea polară cât mai sus. Azi noi, în albastră seară am ajuns.
cât mai sus. Azi noi, în albastră seară, am ajuns. Suie, suie stea polară, cât mai sus. Azi noi, în albastră seară, am ajuns. Cânticul a avut succes și se cânta și așa, și așa, și peste tot și se fredona. Dar ce bucurie poate fi mai mare pentru un autor, chiar și de versuri, pentru că în fond este melodia superbă, bineînțeles, și nu versurile. Dacă acest cântec se cântă, este cerut și este aclamat și se bucură de succes. Nici în repertoriul Sofiei Rotaru, îndrăgite interprete de muzică ușoară, nu lipsește această lucrare. Seara, seara voastră, cade, cade pe pământ. Arde steaua noastră, arde, arde lumină. Seara, seara voastră, tu ești taina noastră, taina de dor. Cu stele arde, arde, arde strălucitor. Seara, seara voastră, tu ești taina noastră, taina de dor. Cu stele arde, arde, arde strălucitor. Suie, suie se apălare cât mai sus. Azi noi, în albastră seară, am ajuns. Suie, suie se apălare cât mai sus. Azi noi, în albastră seară, am ajuns. Suie, suie se apălare cât mai sus. Azi noi, în albastră seară, am ajuns. Suie, suie se apălare cât mai sus. Azi noi, în albastră seară, am ajuns. Suie, suie se apălare cât mai sus. Azi noi, în albastră seară, am ajuns. Suie, suie se apălare cât mai sus. Azi noi, în albastră seară, am ajuns. Odată ce cânticul a rămas, se cânt, este cerut, e o bucurie și pentru cel care a scris și versurile pentru acest cântic. Marele nostru noroc și al meu ca autor de versuri a fost că versurile au trecut, știi, pe buzele Anastasiei Lazariu cu vocea ei impecabilă și în fond a fost prima ei mare lansare. În 1977, Ion deja venise din armată. În studioul sigur Ion era și am imprimat piesa împreună. Seara, seara voastră, cade, cade pe pământ. Arde steaua noastră, arde, arde luminând. Seara, seara voastră, tu ești taina noastră, taina de dor. Ochiul stelei arde, arde, arde strălucitor. Seara, seara voastră, tu ești taina noastră, taina de dor. Ochiul stelei arde, arde, arde strălucitor. Suie, suie stea polară cât mai sus. Azi noi, în albastră seară, am ajuns. Suie, suie stea polară cât mai sus. Azi noi, în albastră seară, am ajuns. Să plutim departe, mai